Mamă, mamă, dar bă, este ce raid, este raid, bă, este raid. Este raid. Antofu, salut, Andrei. Jamie Junior, salut. Valentin Bede, salut. Jamie Junior, salut. Raid, vă mulțumesc, Anima, mulțumesc, Anima. Să fii iubit, mă ajut și tu pe mine cum... Odată te-am așteptat, mulțumesc, Anima. Vă mulțumesc, în sfârșit. Să aude muzica. Bine. Da, mulțumesc, da, vă mulțumesc din suflet, dacă puteți acolo, dați -o. Da, în sfârșit, să aude muzica. Da, vă mulțumesc. Nu spama, Robert, nu spama, nu spama, Robert. Mulțumesc, Anima, să fii iubit, prietene. Și a venit un raid frumos de la Anima. Respect, Anima, te salut de la prostul. Respect. Care vreți să vă abonați, respect de abonare și mulțumesc, Anima, încă o dată. Se vede că ții la mine. Adevărul că na. Da, a treia live, mulțumesc, salut. Să știe, vă mulțumesc din suflet. Da, vă mulțumesc băieți, vă mulțumesc, Anima. Mulțumesc, Anima, pentru ceea ce faci. Da. Mulțumesc din suflet. Mulțumesc, Anima. 30 de like-uri, 2 de like-uri. Da. Vă mulțumesc, băieți, care ați dat like-uri 1000 de ani. Să vedeți, veniți pe live-urile mele. La Caterinca o să fie, butule, futu-te în gură. Lasă-mă că-s pe raid acum. Auzi, butule. David, stai acolo, David. Da, vă mulțumesc încă o dată. Bă, nu pot să cred. Da. Cel mai tare raid, mulțumesc, Anima. Cel mai... Îți mulțumesc din suflet. Deci nu pot să mai joc. Este din suflet. Este cel mai frumos raid. Anima, respect din partea mea. Respect, băieți, respect. Mulțumesc, Zoro și ție. Mulțumesc, Zoro și ție. Mă scuzați, n-am apucat să mai citesc. Acum o să citesc care vă abonați. Vă citesc acum, vă mulțumesc din suflet că a stat 34 de like-uri, 2 dislike-uri. Nu pot să cred. Vă mulțumesc, GGG. Hai că rămân pe Spectra ca să vă citesc cei care vă abonați. Din suflet. Mulțumesc vă spun acum, Gaming, mulțumesc Mirel, mulțumesc Zoro, mulțumesc Ciprian, mulțumesc Sevi, mulțumesc Cosmin, mulțumesc Livi, mulțumesc Andrei, mulțumesc la toți care v-ați abonat. Și ție în special, Anima, pentru că ai adus acești oameni pe live. Salut, Gemin, mulțumesc de abonare. Mario Panica de la Anima, mulțumesc Andrei YouTube Ride, vă mulțumesc de Ride. Din suflet, așa se ajută ei amicii. Awai, GG, foarte bun. Meciu, da, Robert Plusuleț a câștigat. Eu n-am mai câștigat. Eu joc, cred că cu... Mă mir că a câștigat. Vă mulțumesc din suflet. Încă unul. Mihai, mulțumesc Mihai. Mulțumesc Mihalcea pentru că ai devenit un membru. Iai, să știe, Răzvan a venit și el. Anima, din respect din suflet din partea mea, prietene, să moră dacă nu ești tare. N-am crezut și spun sincer, n-am crezut că o să crești așa de repede și am stat ieri sau alaltă ieri pe live-ul tău într-o jumătate de oră, au venit, cred că 100 de oameni și ți-au dat, ți-au subscribe. Care a intrat și a întrebat dacă face live? Mulțumesc din suflet. Pune pe Răzvan și cu damul ăsta. Da. În aceeași echipă. Vă mulțumesc din suflet, băieți, mulțumesc cu dată Anima, mulțumesc celor care ați dat subscribe, sper să rămâneți în continuare, că o să fie Caterinca. Da. Andrei Zero. Mulțumesc și ție, Andrei Zero, mulțumesc și ție, pot să joc și eu. Bă, băieți, nu mai este loc acum, nu știu, nu mai este loc. Da, să mai mulțumesc. Z Andrei, mulțumesc și ție, Z Andrei. Nu mai vorbiți atâta peste, vă rog eu frumos. David, văd că ești offline, te dau afară. Următorul care vrea să intre, vă mulțumesc din suflet celor care ați dat like și v-ați abonat. O să fie live-uri de Caterinca aici, o să glumim, o să râdem. Dani Boss, mulțumesc și ție că ai venit, și ție Mirel, și ție Alexandru, și ție Mario, și ție Andrei, Gaming. La toți vă mulțumesc. Da, încă o dată, mulțumesc din suflet. Alex Răducanu, mulțumesc și ție, Alex Răducanu, Alexandru, Alex și ție, îți mulțumesc, te pup și ție, frații noștri, încă o dată.
Vă iubesc din suflet, 37 de like-uri, 3 dislike-uri nu contează, 16 persoane pe live. Niciodată n-am avut atâta de când am revenit. Anima, felicitări, încă o dată mulțumesc din suflet Anima și eu nu pot să zic că te susțin, voi te susține cu ce am, că n-am cu ce să altceva, crezi că mai repede ca mine pentru că tu nu te-ai oprit. Nu te-ai oprit, eu m-am oprit. Alexandru, Alex, mulțumesc, te pup și eu pe tine. Gaming și tutoriale Andrei și ție la fel. Andrei, absolut salut și ție, zi Andrei, visul meu este ca mi-ai să mi-l... Ok, cum vrei tu, ți-l fac. Dani Boss, mulțumesc și ție. Mulțumesc și ție, Dani Boss, am vrut să-ți dau 50 de oameni. Mulțumesc din suflet, Anima. Au venit, cred că, peste 30 de oameni. Bă, mulțumesc din suflet, Anima. 29 de persoane pe live, 39 de like-uri, 3 dislike-uri, nu mai contează. Luca, regele, sunt nou. Daniel, dacă mai faci o dată pula mare și mai râzi așa, cred că te dau afară. Robert, tu fii pe felie și îl dai afară dacă mai face pula mare, nicio problemă. Cum devii membru, donație de 5 euro și devii membru sau stai foarte mult pe live-uri, asta e, din păcate, 41 de like-uri. Hai să vedem dacă se adune 50 de like-uri, n-am avut 50 de like-uri de când am revenit pe live de pe YouTube, n-am mai avut. Hai să vedem dacă se adune 50 de like-uri, vă rog. Să vedem dacă se poate. Da! Denis 2000, mulțumesc și ție! Hai să vedem dacă se adună 50 de like-uri. Haideți cu like-urile să vedem 50 de like-uri, să vedem dacă se adună. Mulțumesc, Robert, și ție pentru că mă susții. Anima, i-am dat la live și au 70 de oameni. Mulțumesc, Anima, ești adevărat, pe bune. Dacă ții tu minte când ai început tu primele live-uri, ți-am spus că cu vocea aia și cu aia o să crești și o să ajungi? Ți-am spus, Anima. Ține-te, nu te lăsa, eu am fost fraier, m-am dus pentru ce, nu știu. M-am dus pe Steamcraft, ca pula, n-am crezut că o să gata, după am mutat pe Twitch. Dacă revineam iară pe YouTube era ok. Am stat aproape un an de zile și nu am revenit pe YouTube. Acel an de zile se vede, se contează pentru mine foarte mult, că am pierdut foarte mult. Foarte mult. Denis 2000, mulțumesc, Denis Boss și ție, mulțumesc, Alex Alexandru, Andrei Zeru, Ză, Andrei Mihalcea, Gaming, Mirel, Zoru, Ciprian, Sebi, Cosmin, Liviu, Andrei, Lunetistu, Snappy, Pink, vă mulțumesc din suflet că v-ați abonat și ați dat like. Să jucăm în continuare, băieți. Cel mai frumos drive primit de la tine, Anima. Andrei, absolut, salut, respect și ție, prietene. Este cel mai frumos drive primit de când fac YouTube. Felicitări. Îți mulțumesc. Dați ready, hai dați. Alex, dați.